Dar să mă bată mama dacă există drum mai lung de 50 de metri să fie drept, să fie pe plan drept. Nu există, frate. Aștia ori trebuie să urci, ori trebuie să cobori. Hai, dai! În spatele oricărui bărbat puternic există o femeie care împinge Și mai scaunul cu puternică. rotile. Okay, let's do this thing. Okay, let's do this thing. Nu mi-am luat papuci de la turci. Salutare, dragilor. Neața! Bine, nu e chiar Neața neața, e că e ora pentru 2. noi. Dar noi ne-am trezit târziu, deci neața. Am dormit super prost aseară. Fază tare la cazare, ce îmi spune omul. Îl sun pe telefonul ăla din cameră. Era 12 noapte, erau 30 de Era grade în 12 cameră. noapte, erau 29 de grade, arătau 29, pe 30 de termometru. grade. Și zic, domne, avem o problemă cu aerul condiționat. Bine, vine imediat. Stăm, N-a venit nimerica. n-a venit nimeni. Mai sun o dată, că imediat vine în 10 minute, dar care este problema? Și zic, n-avem rece. N-aveți, nu, e problemă cu aerul cald, doriți aer cald? Zic, nu vreau aer rece, că-s 29 de grade. Păi nu, dar n-avem, nu se poate aer rece. De ce? Pentru că fix așa a zis. It's winter outside. It's winter outside. Ia Băi, logică. prost, pe bune. Bine, și noi suntem relativ la stradă, nu e foarte la stradă, adică până la E pe bulevard o stradă foarte, foarte aglomerată. sunt vreo 3-4 străzi până Nu la e pe bulevard. bulevard. Dar oricum și pe strada aia. Și nu puteam să stăm nici cu geamul deschis pentru că în continuu claxoane treceau turci cu muzică, cu de-astea. Mașini, muzică tare, claxoane, chiuieli, Ia uite, să înjurătări. nu se uită, n-are nicio treabă, bă. Dacă era să dea un scuter peste mine. Astăzi e ziua cea mare, ne întâlnim cu doctorul. Ne-a spus Iasemir că la 3 fără un sfert vine o mașină să ne ia, dar noi suntem foarte aproape de spital. Am ieșit din casă, nu știu, pe Cumva GPS mai rău ne chinui, spunea pune că pe mașină, jos... dă-te jos din mașină, demontează Da, scaunul. e mai mare. Mai mare chinuiala cu mașina, așa că am luat-o pe jos, o piață, ceva, niște străzi foarte mișto unde să ne oprim să mâncăm. Cu magazine, cu bijuterii, cu toate căcaturile. Și căutăm un loc să mâncăm și după aceea mai aveam, cred că, 10 minute de mers pe jos până la spital. Te-ai hotărât, iubire, unde vrei să Aici mănânci? vreau să mă. Da, avem scaune? Hai, coadă. Avem, da. O știe engleză, fraierul? Nu cred. Hello, Hello. do you speak English? A little. Beef? Beef. No Beef e- lamb? Beef e bine. Okay, 1, 2. Yes. Yes. No, here. Da, Nenea, mi-a tras scaunul, n-ai văzut că a fost simpatic. Ah, și mănânc cu fața ta aici. Am ajuns în spital din nou. Maria s-a dus să-și ia un Starbucks. Am ajuns cam devreme, mai e o jumătate de oră, dar asta e, până la urmă, nici nu avem ce să facem. Da, și mi s-a părut foarte tare că tipul care ne-a ajutat mai devreme urcam o rampă. Ne-a văzut să ne ajute. Maria îmi spune mie, ia uite, mi-a dat mie bagajele ca să te ajute pe tine și el face, sunteți români? Care are copilașul aici de vreo 3 ani de zile, cancer, la tratamente, ferească Dumnezeu. Foarte tare tipul, mi-a dat număr de telefon, îmi zis că ține legătura, că avem nevoie de ajutor, ceva informații, mi-a spus și de vreo 2 biserici din zonă românești, cu preoți români, Dar cu și el ambele părea pe cu vechi. partea asta, ai văzut? Da, și el părea pe partea asta. Dai seama cât ai fi de contra bisericii, n-ai copilul. Suferința te duce Când- tot acolo, da. Ai copil cu cancer, cam tot la Dumnezeu te întorci în ultimă fază, da? Așa se întâmplă mereu. Bine, să nu judec greșit, poate tipul așa a fost toată viața. Eu vorbesc Dar, în doar general, de... oamenii sunt... Da, eu vorbesc doar de oameni care în general fac asta. Ai aici un exemplu fix în fața ta. Care? Ia-mi și mie geaca, te rog. Într-o măsură sau alta. Da, și acum încercăm să mă conectez la net ca să vorbim să o anunț pe Iasemir că am ajuns, cu toate că am ajuns cam devreme, dar na, asta e. Sau că... Hai.
Mergem la urologie? Da, se pare că am terminat la urologie. Doctor foarte tare, mi se pare genial. Mi-a dat niște medicamente, o să vă povestesc imediat. Sunt medicamentele astea. Încă o dată, domnișoara m-a ajutat foarte mult. Deja le-a trimis către o farmacie pe care o știe ea, să le iau la un preț mai ok. Mi-a zis deja că doar pentru că sunt în fața spitalului sunt foarte scumpi și a trimis ea să le iau din altă parte. Iar acum așteptăm să intrăm la neurochirurg. Am emoții. M-am luat cu toate stările, mi-e frig, mi-e cald, am nevoie la baie. Le am pe toate. O să vă povestesc la final. Gata, mergem. Hello! Am terminat la spital. Da, suntem în taxiu. Mergem pe Bosfor acum. Mergem La o mănăstire. pe Bosfor și da, la o biserică unde ne-a spus acel băiat de preot român, comunitate română. Ne-a întâlnit și la neurochirurg, din păcate același lucru. Mi-a zis că nu are ce să-mi facă. În niciun caz nu este vorba de nicio operație de decompresie pentru că din punctul lui de vedere nu este nevoie. L-am întrebat din nou același lucru, da, ce părere are despre operație și a spus că operația arată foarte bine. I-am spus tot pașii, tot prin ce am trecut, absolut tot ce s-a întâmplat și a spus că și el același lucru ar fi făcut, la fel ar fi procedat. Prima dată să mă țină în viață, stabilizeze și după aceea ulterior să-mi fixeze coloane. Doar dacă în cazul în care eu atunci, imediat după accident, aș fi avut simțuri sau mișcam picioarele, poate atunci, da, să zicem că ar fi intervenit mai repede la coloană, dar având în vedere că așa au stat lucrurile, m-a și întrebat dacă imediat după accident, după ce m-am trezit, dacă am mișcat picioare sau ceva și într-adevăr același lucru, spasme, nu mișcam nimic voit, adică... Ți-a zis să continui cu terapie, Mi-a zis adică să omul nu ți-a continui zis, cu- bă, gata, pa, la revedere, știi asta? Da, Adică același mi se pare un lucru. super important lucrul ăsta. Acum nu știu cum vezi tu. Și că se poate reinterveni Fizio, doar când vei kineto. avea simțuri. Da, și aici să trag, să ajung în punctul în care să am rezultate, simțuri, mișcări și poate de atunci să zicem că ar putea fi vorba de o intervenție. Am auzit ulterior de la Iasemir că el face parte dintr-o echipă de cercetare. E genul de persoană care spune direct în față și el cu asta se ocupă acum, ca lui cu să găsească probabil o soluție, un tratament, ceva pentru situația mea. Nu poate să-mi spună când, la un moment dat probabil că va exista vreo soluție și pentru mine. Sau pentru cei ca mine, că nu e vorba doar de mine. Despre urologie, de acolo am plecat foarte mișto, că era un doctor foarte tare. Am vorbit cu el despre toate problemele, și despre infecții, și despre absolut tot și mi-a recomandat 2 medicamente care nu sunt pentru asta, dar au efect secundar. Unul era pentru un antivomitiv sau ceva de genul și îmi face și contractură pe vezică, ca să nu mai fie nevoie să mă sondez după tratament, să ajung în timp să elimin atât cât ar trebui și pe partea cealaltă Din punct de vedere al procreierii. din punct de vedere reproducere și așa mai departe, pentru că n-am renunțat la gândul ăsta, mi-a dat un medicament, tot așa, să mă ajute, da, să ajungem în punctul în care să reușim să avem copii pe partea naturală. Ceea ce e un lucru foarte bun. Ceea ce e foarte mișto. Da. Și el, la rândul lui, era doctor pe partea de fertilizare. Probabil că dacă nu reușim, la un moment dat, cred că tot la el o să ajungem. Mergem să ne plimbăm, să ne gândim la tot ce s-a întâmplat până acum. Și mai probabil o să ne întoarcem la Mureș ca să continuăm recuperarea. Cam asta e, altceva n-am ce să fac. Faci ce poți și ce nu poți, fac alții și gata. Mai avem 2 zile, aștept să iasă, că nu a ieșit încă rezultatul la antibiogramul. Da. Probabil e vorba de același virus pe care l-am în vezică, aceeași bacterie.
Mergem, poate reușesc să stau și un pic de vorbă cu Dumnezeu. Bine, acolo la biserică, că așa, în mod normal, stau de vorbă. Mereu. Singurul care mă mai poate ajuta în momentele astea. Da, mă, e teroare cu Turcia asta, nu poți să faci nimic fără să... N-ai cum să nu faci ceva, fără să nu trească să urci o pantă. Deci toată Turcia este tot Istanbulul, de fapt, că tu nu știu cum e toată Turcia, dar tot Istanbulul, pe coline, mă, construit tot. Nu știu, uite, deja nu mai pot, gata. Mi-a lăsat taxiul lângă Hagia Sophia. Dacă nu mă vedeți, să știți că eu sunt, exist. Sunt în spate undeva. E mai drept, mai în față, că nu văd. E mai ok, da, dar tot Da? e în pantă. Stai un pic, sunt rasul. Ia drăcubică peste tot, o plăcere. Ah, și cam ăsta e planul pentru astăzi, să vedem Hagia Sophia, vedem cum ne mai rămâne timp Și poate ne plimbăm cu vaporașul. și poate ne plimbăm pe Pe Bosfor, Bosfor. cam ăsta e planul, dar să vedem cât de... să ajungem și la Bosfor. Ideea e că pe aici, noi dacă nu am să nu le luăm cartelă, că mai avem o zi de stat și pe la restaurante, pe la astea am găsit Ce covorașii meu și eu? zburător. Dar îmi plac! Uite magneți. Dacă mă gândesc bine, cred că puteam să-i zic la taximetrist să mă duc aici sus. Păi da, dar n-am știut nici noi. Mai poți, iubire, când obosești să-mi spui, te rog. Mai pot un pic. Mamă, Nicule, trebuia să-mi dai scaun cu suspensii hidraulice, Trebuie boss. să-i dai scaunul tău, trebuie să-i dai. Telefonul meu unde e? Sper că nu l-ai uitat în taxi. Și eu sper. M-a speriat rău! M-a speriat pe mine. Îmi rupe eficații piatra asta cubică pe aici. Au, ce cai. Ce drăguț sunt! Hello! Ce e foarte frumos, măi, aici. Foarte frumos aici. Ar ziceai că nu-ți place în Turcia. Nu-mi plac. Nu-mi place în zonele care nu sunt turistice. Din păcate e urâtă Turcia. E urât Istanbul în zonele alea neturistice. Și Grecia în zonele neturistice e E frumoasă rău? superbă! Doar pentru că îți place ție. Păi da, e părerea mea. Da, pe aia zic. Este absolut superbă. în Nu, zonele cred că în alea. partea cealaltă Cred că trebuie să ieșim. intrăm, da. Aș mânca un covric de ăsta de-al lor. Mai merge să vedem și ne luăm după aia dacă e. A, da, e cu scări, cred. Dacă e cu scări, pa, la revedere. Dar poți să intri tu. Mie mi se pare că lumea urcă pe ceva. Și mie mi s-a părut. Stai, aici Chiar și sunt scări coboară. aici. Ba da, e rampă, e rampă. Hai că vine în spatele tău. Dacă eram pe aici, înseamnă că trebuie să fie și în altă parte. Gata, asta e totul? Pare, nu vezi câtă pare? Păi nu, da, am crezut că poate putem să intrăm și noi înăuntru. Mamă, cum merg pe aici, zici că am rățile pătrate. Punem mască. Adică puneți mască. A, trebuie să ai umerii acoperiți, iubire. Păi n-am umeri goi. N-ai voie cu tricou. Uite, Ok. îmi iau geacă. Stai să vedem, că ne zic ăștia. Păi eu nu văd pe niciuna cu mâinile goale. A, trebuie să ai capul acoperit. Ce până mea fac? Na. Doamne ferește. Ajută-mă că e foarte nasol N-am aici. cum, stai puțin, că dacă trebuie să am capul acoperit. Care-i faza? Păi eu rămân fără Adidas și îți dai seama? Descalță-te. Îi bag în... Mi dai mie. Așa. Și dă-mi mie, pune. A, dar n-am cum să intru, iubirea mea. N-ai cum să intri. Până aici a intrat. Gata, intră tu. Gata. Păi ia GoPro. Ce fac, mă? I-a dat lui asta de și mie? Ah. Super bine. Deci lumea stă jos, e foarte mișto, lumea stă jos, lumea se culcă. Normal, ce vrei? E Să covorașul. culcă? Se culcă pe jos, e atât de mișto. Iar au început ăștia să țipe. Cred că e ceva rugăciune, că mereu se întâmplă la oră fixă. Dar să mă bată mama dacă există drum mai lung de 50 de metri să fie drept, să fie pe plan drept. Nu există, frate. Aștia ori trebuie să urci, ori trebuie să cobori. Hai, dai. În spatele oricărui bărbat puternic există o femeie care îi împinge Și mai scaunul puternică. cu rotile. De fapt, în spatele oricărui bărbat handicapat există o femeie puternică. Ar vrea ei să fie oricărui. Și acum trebuie să cumpărăm bilete. Oricum am tras foarte mult de timp, sper să nu avem probleme. Uite cât a cățelul, bă. Și că e Scooby-Doo. O să... A, e doar leneș. Ce vă văd? Uite de mușcă. Ce să muștesc? Hai în Istanbul Metro și nu știu, acolo trebuie să cumpărăm bilete. Unde? Stânga. De aici? Da. Do you speak English? Where can you buy the Istanbul card? Ia bag acolo. Ah, gata, mai. Hai că am reușit să luăm Așa. cardurile. Unu. La două. Ce ai, mă, băiatule? Hai aici. Stai. Stau în fără mic. Thank you. Thank you. Hai și stai aici. Eu că n-aveai cum. Măi, pune mâna pe toate panele mele. Și de față cu mine, să-ți fie rușine. Și pe unde să ieși? Păi și eu pe unde ești? Mi-a făcut semn să ieșim.
Asta nu m-a trecut bucii mei. Și treaba ta. Da, vorbești și eu cu tine ca cu fata, cu prietena mea. Vrei să fii prietena mea? Da, ne-a spus băiatul de aici de la informații că trebuie să-l mai luăm în stație. Da. Băieții de la restaurantul ne-au oprit, am zis să luăm doar 2 stații. Noi am fost cu minți ascultători, am luat doar 2 stații, deci că mai trebuie unul. Stai că vine unul. Vedem ce scrie pe el. Capadaș pe el. Nu scrie Asta da. Tica. Tica Capadaș. Ok, către Capadaș. Asta este Deci pe aparent, asta trebuie să trageți luăm. masca pe nas. A, și e și mai aproape, uite-l. Gata. Gata. Și Vă noi rog. suntem aici, cu minței. Stai să mă pun și eu lângă bară. Traverele foarte curate de altfel și foarte drăguțe. Și miroase și mișto, nu știu dacă de la tine sau de la altcineva, dar Nu miroase cred că parfum. de la mine. După ce am umblat o zi întreagă cu tine, nu cred că miroase așa. Vapor, vapor. Vapor, vapor. Nu știu, vreau la geam undeva. Da, uite aici. Uite, sau pe acolo, pe undeva. E foarte fain. E prima dată când mergem cu barcă. Da? Da, Deci noi mergem în Asia acolo. Acum asta chiar e prima dată și pentru chiar mine. Trec pe alt continent. Băi, sincer, nu mă așteptam să fie așa mișto. Adică am ajuns și în Asia. Parfum service? Parfum service? Da, dă-mă cu parfum și după aia să fii sănătos. Da. Ia uite, uite, meduză, vino ca, vino ca, vino ca. Ce? Vino să te arăt. Uite meduză. Ia uite câte sunt. Deja mi se pare că arată altfel partea asta de Turcie decât cealaltă de... Eu ce? Mi se pare la fel. Nu? Bine, nu Ah. mai sunt atât de multe blocuri, dar mi se pare la fel. Mi se pare la fel? Da. Nu, mi se pare deja diferită. Mama, dar o poză nu poți să faci de pescari ăștia. Nu știu că vreau să fac și eu o poză la balustradă. Ia și fă poză. Nu ai unde, că sunt toți aici. Poate doar acolo, uite, în locul ăla. Da. Ce crezi? Băgăm bănuți să ne uităm în zare? Da, ce la ce te uiți? La blocurile alea. Poți să mergem înapoi, să te uiți de aproape. Nu, vreau să bag bănuți. Can you take us a picture, please? Thank Thank you. you. Ah, ce drăguț arată. Nu știu dacă se vede. Pe malul celălalt e foarte tare, ne-a zis un tip din feribot că este Beşiktaş. Ce că trebuie să ne zică Beşiktaş, echipă de fotbal, că nu știu ce. Eu zic mersi că am Mamă, ajuns poate până te ia aici. și te aruncă în apă. De guler, așa. Cu undiți. Noi ajungem mai obosiți acasă de vacanță decât când ne-am dus. S-a terminat călătoria, vă rugăm, coborâți frumos. Hai! Cam asta a Ne-am întors fost. înapoi în Europa. În Eminonu. Pare În foarte... Emiratele Arabe. Emiratele Arabe. Alabe. La Dubai, aici unde a venit pe Franța. Mi s-a părut foarte tare că am vorbit cu doamna Gabriela și cu Iasemin, că noi aveam două variante. Ne întoarcem tot înapoi cu feribotul, ori să venim cu metrou, adică metrou care trece pe sub Bosfor. Mi s-a părut caterincă maximă, doar că, bine, aveam varianta să luăm metrou până aici sau până undeva mai aproape de casă, dar dacă tot nu aveam ce să facem acasă în zona unde ne lăsa metrou, azi mai bine să venim tot înapoi cu feribotul, că e experiență mișto. Dar băi, noi nu suntem în stare în pana mea să facem metrou drumul taberei. L-au Ce făcut ziceam? mai, dar după mult timp. Și uite, au metrou pe sub Bosfor, care leagă Asia de Europa, e nebunit la cap. E superb oricum. Mai ales acum la apus, e foarte, foarte frumos. Păi cam asta e, cred că o să ne mai plimbăm un pic pe aici până Eminonu și cred că o să luăm un taxi. Că mâine dimineață casă. mergem acasă. Dimineața la 6 ne trezim, 6:30 vine mașina să ne ia, sperăm pe la 8 să fim în aeroport, la 11 decolăm, pe la 1:30 maxim suntem acasă. Cam asta a fost plimbarea noastră de Turcia, semi-vacanță, ca să-i zic așa. Da. Dar de ce mai stau cu asta? Că stă afară, n-am Nu nevoie. știu, care oricum nu era plănuită neapărat vacanța asta, s-a nimerit, s-a întâmplat așa. Bine că a venit. Să știi că eu cred că vrem acasă. Taxi, să ne lase acasă. Da, că de la metro mai avem de mers Da. destul de mult. Nu, stai să văd pe doamna, stai. Ia să... Stai că Ia, la Manu. gață aruncă și un Ia târg. vezi, mă, ia. Ia vezi unde aruncăm în gață și cred că sunt 30-40 de metri. Cred că mai mult le dă să mănânce decât să-i pescuiesc pe coști. Da, păi mulțumim că ați fost alături de noi. Sper că v-a plăcut experiența asta. Așa, tristă, Caterinca, cum a fost? A fost. Da, și ca om în scaun cu rotire mi se pare că poți să vii să te... Ai ce să faci în Istanbul. Adică sunt... Asta da. Dacă ai pe cineva musculos lângă tine, să te împingă și să te care, ai ce să faci. Și singur te descurci, dar singur e un pic mai greu. Adică dar sunt singur locuri nu e unde, bă, chiar n-ai cum să dai singur, plus că e piatră cubică. Cam asta a fost. Ne auzim. Vă pupăm și vă îmbrățișăm. Pa! Pa!